Bună! Ne bucură tare mult interesul pe care l-ați arătat emisiunilor noastre Arena Sănătății dedicate alăptării. Săptămâna alăptării, prima săptămână a lunii august, ne-a determinat și pe noi să realizăm o serie de emisiuni dedicate alăptării. Emisiuni pe care le-am realizat cu sprijinul Galactogin și MedLife. Dar, văzând interesul dumneavoastră crescut față de acest subiect, ne-am hotărât să continuăm, așa că astăzi vă invităm la o nouă emisiune Arena Sănătății, în care vorbim despre alăptare, mai exact despre compoziția laptelui matern, despre care știm că este determinată de necesitățile copilului. Un lucru extraordinar, nu-i așa? Trebuie să spunem că tinerele mămici trebuie să evite stresul, să se hidrateze, să se alimenteze corespunzător, să apeleze la diferite suplimente pentru stimularea lactației și pentru susținerea acesteia timp îndelungat, pentru că este esențial să-și alăpteze bebelușul exclusiv la sân în primele 6 luni de viață ale acestuia și apoi să continue să-l alăpteze la sân până la 2 ani, chiar dacă după vârsta de 6 luni a acestuia încep să introducă în alimentația lui și diferite alte produse sănătoase. Dar să revenim la compoziția laptelui matern, cât de extraordinară este și cum este determinată de necesitățile copilului. Asta am vrut noi astăzi să aflăm. Așa că am stat de vorbă cu doamna doctor Caliopia Gavril Parfene, medic primar obstetrică-ginecologie în cadrul rețelei de sănătate MedLife, ca să încercăm să aflăm aceste răspunsuri care sunt extrem de interesante. Capacitatea laptelui matern este tocmai aceasta de a se adapta nevoilor nutriționale ale copilului. Pe lângă componenta aceasta nutritivă, aportul de anticorpi pe care laptele matern îl aduce în circulația copilului este imunoglobulina, care este prezentă într-o cantitate crescută în colostru. Este primul vaccin administrat prin primul subt copilului pentru că îl protejează împotriva bacteriilor din mediul extrauterin din jurul lui. Aportul acesta de anticorpi care particularizează laptele matern și în condițiile în care mama are o infecție banală, respiratorie, se încurajează pentru că venind în contact și stând în apropierea copilului, acesta este expus acestor infecții, dar odată ce alăptează, îi se administrează, îi se furnizează anticorpii infecției respective și copilul este protejat. De asemenea, este un lapte de început care ține de sete și care conține o cantitate importantă de glucide, astfel încât să-i furnizeze energia de a continua să sugă și de a ajunge la laptele acelea matur, bogat în proteine și în lipide necesare pentru a asigura dezvoltarea, creșterea și energia furnizată de lipide pe termen lung. Da, sunt adaptări care sunt în concordanță cu cererile sugarului. Cum se modifică compoziția laptelui matern în funcție de nevoile copilului? Prin ce procese cantitatea și compoziția laptelui matern sunt determinate de solicitările copilului? Ține și de cât de mult stă un copil la sân. Dacă la început este laptele acesta care ține de sete și copilul arată că nu mai vrea să sugă foarte mult, e clar că lui a fost sete în perioada aceea, dar e foarte important ca mama să continue să ajungă la laptele acela de final, pentru că laptele, dacă este menținut în sân pe principiul că există suficient lapte pentru soptul următor, nu este o situație tocmai reală, pentru că un sân produce lapte dacă este golit. Este pe principiul cerere-ofertă. Dacă se golește sânul, sunt niște mecanisme care, prin feedback, determină stimularea și producerea unei cantități mai mare de lapte. Dacă laptele este ținut în sân mai mult timp, atunci apar niște factori inhibitori ai lactației și sânul nu mai produce, pe principiul că atât este nevoie și atât a fost cerut.
nu este facilitată, da, producerea în cantități mari a laptelui în sân, pentru că nu este un rezervor de lapte și astfel organismul se poate adapta cererii nou-născutului. Dar ce se întâmplă uneori de copiii nu mai vor să sugă? Ce pot face mamele într-o asemenea situație și cum pot fi ajutate? În condițiile în care sunt anumite situații particulare, copilul este obosit, sunt anumite aspecte fiziologice, este icterul fiziologic ce apare după 24 de ore de viață sau icter patologic în cazul unor incompatibilități sanguine de grup, de RH, un icter accentuat care necesită fototerapie și câteodată și alte modalități de corectare. Copilul este mai somnolent, nu reușește să sugă eficient, iar mama trebuie să mențină această producție de lapte. În cadrul maternității noastre facilităm fenomenul de rooming in, de a sta cât mai mult 24 de ore din 24, dacă se poate, să stea copilul nou-născutul cu mama în același salon, pentru că astfel se activează anumite mecanisme, mama este atentă la necesitățile copilului, îl înțelege mai bine, îl alăptează la cerere, ceea ce este foarte important, pentru că nu este normal să-i se administreze lapte, să se pună la sân copilul la ore exacte, ci atunci când dorește, și este important chiar la 2 ore în primele zile de viață, maximum 3 ore, în condițiile în care un copil este somnolent, da, din cauza unor afecțiuni fiziologice sau nu neapărat, nu trebuie lăsat să doarmă mai mult de 3 ore, pentru că el se deshidratează foarte ușor și astfel, stând în aceeași încăpere, în aceeași cameră cu mama poate să dețină controlul mai ușor asupra programului de alăptare. Sunt situații în care copilul nu se alimentează suficient și aici apare o teamă a mamei dacă l-a alăptat suficient, dacă a fost o cantitate suficientă, dacă l-a ținut suficient de mult la sân. Sunt anumite semne pe care mama poate să le identifice și care conturează această situație. Se observă că un nou-născut pus la sân înghite. Se observă că are gura plină de lapte, doarme liniștit după ce este pus la sân, da? 1 oră, 2 ore este liniștit și are un somn lin. De asemenea, se urmărește ca pampersul să fie ud, să aibă o urină normocromă, să nu fie o urină închisă la culoare care arată o deshidratare și deci un alăptat insuficient. Scaunele la fel trebuie să fie de culoarea muștarului când ajung acasă și să nu fie închise la culoare. Da? Asta înseamnă că este o hidratare adecvată. Și astfel pacienta este educată și informată. Vă mulțumim tare mult pentru interesul acordat emisiunilor noastre Arena Sănătății și, bineînțeles, vă invităm să vă abonați la canalul nostru de YouTube ACC Media Channel, să dați like paginii noastre de Facebook ACC Media Channel și să nu uitați că ACC asta înseamnă Arena Content Communications, adică conținut de calitate pentru sănătatea dumneavoastră și a familiei dumneavoastră. ACC Media Channel își propune să aducă la un loc brandurile și consumatorii, să prezinte informații relevante despre produsele și serviciile oferite de brandurile de calitate și, bineînțeles, să răspundă cu informații pertinente, cu informații adecvate și de calitate întrebările consumatorilor. Vă mulțumim tare mult și, bineînțeles, vă dorim multă sănătate!